Hai, păi, nu mai mă pupa. Gândea că este lucrătoare acolo. Hai că nu vă mai pupă niciuna și cobor jos cu Cornel și cu Cornel. Hai tu pe să te arăți. M-am băgat în ceas. Bă, scoate-mă, frate, de aici. Te putai să Mamă, ce bine mă duc aici. Cine are sunetul mai mult? Dă-te în pula mea de aici. Înțeles? De astăzi, de mult? Să știu, mă, cum e să știu. De astăzi, de mult? M-am dat și babă, eu dat. Tu, Cornele, Curvile dracului.